spre bine, dar nu de grabă să fie. Trebuie muncă, muncă și putere. Și gata. Și speranță să fie bine. Eu aștept ca să ne ducem cu toții în Europa. Eu am stat în Europa 20 ceva de ani, am fost în Roma, am lucrat și acum am întors pe întotdeauna pensionar de acolo. Sunt mulțumit foarte bun de Europa. Și vrem să copiii noștri, nepoții noștri, și acolo, acasă să facă toate astea, că o tragem Europa acasă, o aducem acasă.